asta e partea a doua de am mers la magazin. Acum am ieșit de la magazin. Aici sunt ghiozdan lucrurile care cumpărate. O să vă arătăm mai devreme. Acum mergem acasă, dar înainte să mergem, stăm acolo un pic la gheață să ne jucăm. Nu, Ianis? Ok. Și înainte dați like și abonați-vă. Dacă sunteți deja abonați, dați like. Ok? Că nu este nimica rău se întâmplă. Dar nu știu de ce tot găsesc câine de urme peste tot. Găsesc la noi acasă câine de urme în o gradă, în spate la casă, la noi. Și chiar și asta afară la casă. Uite ce multe urme de câini sunt. Da, dar nu se vede deloc. Mame, că era încă acolo gheață, fix perfect. Nu? Haideți să venim aici. Să încep să spărgem niște gheață. Haide aici. Cred că aici era data trecută când încercam să sparg. Ce? Aici aduce aminte locul ăsta că spărgeam gheața doar mergând încetul. Stai să încercăm iarăși. Eu. Doar merg pe ea și se sparge. E ca sticla. Ce? Ce s-a zis? Ea nu ne costă tare mult, nu? Vine aici, sparg gheața. Aici când am sărit, Doamne, m-am udat tot cum. Văd aici era spart-o, ce tare s-a spus. Aici eu am spart-o aici și eu m-am udat totuși pe acolo. Știu mai tare. Na! El se spărgea numai așa până punea. Ăla e tata. Ăla era tata. Vin și eu aici, pe aici sparg. Că se sparge. Uite, nu, pe asta sparge el. Pe asta, pe asta. M-am murdărit un pic. Iergite, Aici e. Mai sunt. Nu. Hai să mai stăm. Mai stăm. Cardurile alea și mergeam la Carrefour, n-am mungitecă, la mesestică. Deci cred că l-ați cunoscut pe tatăl nostru. O să apară în câteva videouri, doar nu o să-l vedeți și o să iau și vocea poatică în câteva videoclipuri sau poate. Aici era locul unde îmi sparg bine gheață. Ușor. No. Mai stăm. Și mergem. Ok, l-ați aflat pe tatăl nostru. Da, nu l-ați văzut. Deci mai căutăm niște gheață. Dacă aici sunt mulți câine. Știu.
Îngheța chiar bine. E acolo, ar trebui să meargă. Stai. Uitați-vă. Păi fii atent că nu spargi cu mine. Cazi în pupu caca. E o rumă înghețată acolo. E râmă înghețată. Ianis, e o râmă înghețată. Unde vezi? Aici. E înghețată în gheață și blocată în gheață. Cred că a murit. Da, hai să mergem. Asta e cel mai lung video, nu cred, că la o durat 7 minute. O să fie lung, cred că ne ajungem acasă. Acasă! Nici n-am observat că avea zăpadă pe ea. Ce? O să iau o pietră. De să spargi? Uite. Care asta? Eu filmez. Deci că e stigmă. Am făcut curățenie, domnul, dați-mi 10 lei, 10 lei. Asta e cel mai lung videoclip până acum, nu? Ce? Nu, da, te rog. Bă, da, mor. Dă-mi telefon dacă vrei. Dă-mi telefon dacă vrei. Care? Ăsta. Ce? În telefon? Da, care îl filmează. Ah, Mai dat în el. mai dă-mă tata să hai. Stai. Ok. Acum! Pa! O să facem partea aceea, pa!